Frăția la nivel național și internațional. Amare funcții cu demnitate. Amin. Te păzisara amare obiceiuri, amare tradiția cu demnitate. Ai te conservisara la ca și patrimoniu cultural amare tradiția. Te rog. Acolo unde trăiesc romii trebuie să aducă pace. Astăzi s-a scris o istorie ce nu s-a făcut acum 30 de ani. Am făcut noi aici. Am dat o mână de pace. Astăzi s-a făcut unitatea romilor în România, pentru că astăzi toți liderii din țară ne-am unit. Toți romii alături de noi, nu numai romii, români, nu contează. Toți au unitate română să vină alături de noi. Ziua de astăzi a reprezentat pentru comunitățile de rom, pentru toată etnia. Este ziua cea mai importantă pe care s-a putut întâmpla etniei noastre. Este o zi memorabilă care va rămâne în istorie, unirea tuturor organizațiilor rome, nu numai liderilor informal și partidelor rome care au vrut să facă această unire. Toți romii din comunități asta au vrut unirea. Au vrut unirea și noi, cei care ne-am adunat aici și am pornit, am semnat această unire. Această unire categoric este deschisă, are porțile deschise în continuare pentru toate organizațiile și toți liderii de rom care nu au participat și care n-au fost informați vor veni lângă noi și vor fi bine primiți. Noi uniți vom face un lucru foarte mare. Noi uniți vom lucra în binele comunităților. Noi uniți s-ar putea să depășim acel prag electoral și să putem să facem grup parlamentar. Romale Toon Bahtale, Deltumenodel Sastimos, Haigogi, Catașient, avem pașalament. Mulțumim, domnul președinte, să vă dea Dumnezeu sănătate și succes și să se scrie în istoria țigănească astăzi unirea tuturor țiganilor, tuturor partidelor, tuturor organizațiilor, tuturor asociațiilor și ONG-urilor. Să fie într-un ceas bun pentru toată țigănia. Păi a fost o întâlnire a liderilor în vederea unei formări unei alianțe care a căpătat titulatură de forum în vederea alegerilor electorale ale anului 2024. Deci va fi o echipă comună a romilor, o alianță a romilor pentru alegerile din 2024. Mulțumim, domnul Onoriu, să fie într-un ceas bun alianța de azi. Mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dat o putere de a lua o hotărâre într-o direcție toți romii. Ne-am întâlnit aici la București cu mulți lideri semnatari ai actului care l-am făcut, procesul verbal care l-am făcut și am făcut un parteneriat ca toate organizațiile romilor care au fost prezenți aici și care o parte din ei n-au fost prezenți, dar sunt prezenți în ceea ce susține. Ne-am pregătit pentru alegerile din 2024 și vom lucra să și câștigăm. Mă bucur că astăzi a avut unirea. Eu sunt secretarul general de la UR, mă numesc Docea Cornel. Mă bucur că a avut loc astăzi unirea a marii majorități a organizațiilor rome, sub o nouă denumire, sub o nouă formațiune. Sperăm să se alăture și ceilalți care n-au putut participa din diferite motive. Și ne dorim să mergem împreună cu o nouă viziune și cu mult succes. Transmit tuturor celor de etnie romă un Tetrais Bahtale. Vă pup și vă doresc multă fericire. Nixon de la Buzău. Țigănie, penaptumenga romanes, Hagana, aghes scrisealea istoria, unii sardeam, sia asociații, sia partide, caștecăras unirea, de nas, libertatea, pacea, înțelepciunea, anel țigănii. Avem un reprezentant din partidul AER. Vă mulțumesc. Suntem alături de toți frații noștri care astăzi, în numele lui Dumnezeu, ne-am adunat să creăm unirea. Visul nostru
de cel puțin 30 de ani. Am fost încurcați, am fost opriți, dar iată că Dumnezeu ne-a dat șansa să ne unim. Vă mulțumesc la toți și Doamne ajută să fie într-un ceas bun. Romii din întreaga lume sunt uniți. Și ca atare, Vrem unire. astăzi a avut loc unirea a romilor. De aici începe și pentru restul lumii. Corect, Vă domnul pupăm, Nixon. Doamne vă ajută mulțumim să la fie toată într-un lumea ceas bun. Și toți vor face eforturi pentru a uni pe toți romii din lume, nu numai din România.